Bună tuturor, eu sunt Maria și eu sunt Chris și astăzi nu am apucat să vă facem unboxing-ul, dar am scos LPS din cutie proaspăt pentru că mama a zis că vrea să ne bucurăm de ei pentru că sunt doi dintre ei care îi plac. Deci haideți să începem! Și vești proaste. Am comandat pe EMAG. Știți setul ăla pe care vine cu o pasăre și ăla Bulldogul francez. Da, bulldogul francez. Dar se pare că n-a venit celălalt set cu hamsterul și cu câinele, care îl avem deja. Stai că vi-l arătăm acum. Setul cu acest avea fulgere, dar avea fulgere la urechi. Și mie nu-mi plăcea câinele ăla, pentru că de ce să mai unul exact la fel, adică Ok, hai să începem. Ok, acum o să scoatem acest poodle care arată super drăguț, e unul din preferatele mamei. I-am zis să nu-l luăm, dar ea a insistat. Are o coadă super ciudată. Da. Și unul dintre acești LPS va deveni LPS-ul meu, mascota mea. Și ați văzut-o pe Chris acolo în spate, da? Ea de acum este mascota surorii mele. Și canalul nostru în curând se va schimba în surorile LPS. Va fi același canal, dar cu un nume diferit, deci sper să vă uitați la videoclipuri. Ok, deci așa arată LPS-ul. Are o fundiță albastră super drăguță, îmi place mult. Scrie LPS pe spate. Ok, haideți să punem... unde e peria de păr? Are o perie de păr drăguț. Acum îl punem înapoi. Apoi această omidă care este a doua dintre preferatele mamei. Ea iubește această omidă. E drăguță. De din cap are un bobblehead foarte tare. Și e verde, drăguț, cu galben. Și are o steluță pe ochișor super drăguță. Și mai avem încă două sucuri și acum facem echipa de suc. Me want more type of suculeți. We need more types of suculeți. Și e super drăguț. Am uitat să vă zic că pe acesta o cheamă Puffy. Pe acesta îl cheamă Poxan. Cu suculețul lui știu că dacă știți pe adolescenta, era faza cu un pudel și cu Poxan, în fine, o știți, cred. Apoi avem acest iepuraș. Dacă nu știți care este accesorul lui, este chiar fularul, poate fi dat jos și poate fi pus la alți LPS. Am încercat de asta. La mâța din spate. E super drăguț, are fulgi pe el. Cred că nu vedeți pentru că nu am lumina bună. Uitați unul acolo. Dați brațul ca să le arăt abonaților. Abonați-vă, vă rog. Avem 5 abonați, vă rog frumos. E super drăguț. Apoi urmează preferatul meu care va deveni LPS-ul nostru de intro. Nu mai stă iepurul. Nu mai stă chișoare. Așa. O avem pe această pisicuță drăguță. Îmi place mult pentru că are această culoare la față, la blane, așa drăguță. Și are fulgi neutre în urechi și o fundiță super drăguță. Capul este super mișcător, îmi place și codița ei. Toate detaliile sunt super drăguțe. Momentan nu am găsit niciun defect. Și are aici un bol cu limonadă, e așa drăguț, mai ales lămâiediță, e super drăguță. Și dacă vreți să știți, am văzut foarte mulți oameni pe care au primit pisica asta cu defecte, iar noi am luat Pet Pals, pe care vin fix cu acel animal. Da, deci eu voi deveni noul LPS de intro. Ajunge la suc? Că mi se pare că unii ajung. Unii LPS pot ajunge la aproape orice. Apoi avem această focă care are o chestie super ciudată. Are curuplat. Deci nu înțeleg chestia asta. Adică așa, nu-mi place. când stă jos, arată așa. Parcă i-a rupt curul. I-a rupt curul. Apoi urmează codița lui super drăguță. Are niște floricele aici. Da, dacă vedeți. Nu cred că vedeți. Uite, acum fulgi. vedeți. Și aici are.
Și ăștia 3 sunt de chiliest. Adică fulgușor, cred că știți. E super drăguț, îmi place mult. Dar e foarte grasă. E băiat în fine, dar hai să zicem. Și am uitat să vă zic că vine cu gletușă albastră, ca fratele miei. Apoi o avem pe această leoaică, care mai avem una Stai. așa, S-a făcut mai urât pe camera. Da, hai. așa o avem, dar e leopard. Dar acum avem o leoaică și mai avem un tigru de colecționat și facem toate astea. E super cute, îmi place mult. Aoleu, îmi pare rău. Îmi plac mult. Îmi plac mult urechile, nasul și ochii. Ochii sunt ca de short hair cat. Yes, sunt ca pisicile short hair, ok. Scuze că am zis short hair cat, da. Avem o englezaică în România și am fost prieteni și acum nu prea mă mai știu română. Vine cu salata asta de varză. Varză, vrea cineva din varza mea? Că mai avem varză, Varză? Vreți varză? Varză, cam varză. Varză. Un moment de varză. Și avem acum 2 verze. Petrecerea cu varză. Nu avem timp la așa ceva, deci hai pa. Văzele la poate nici nu mai știu care e a mea. Să zicem că asta e varza mea. Niciun NPS n-a venit cu defecte. Și sper că v-a plăcut acest videoclip. Maria, ăsta